Salutare și bine v-am găsit la un episod din Mount & Blade 2. Ei bine, astăzi va trebui să ne punem pe treabă și să ne continuăm aventura. Și pentru început va trebui să ne luptăm cu rebelii ăștia. Valorează ceva XP. Și eu oarecum am nevoie de XP-ul ăsta. Foarte bine. Să vedem pe aici. Putem promova ceva unități? Și sincer să fiu, treaba asta mă va ajuta destul de mult. Excelent. Bun. Se pare că am prins aici o armată pe care o vom ataca chiar acum. O să fie o luptă destul de simplă. Bun. Ideea este următoarea. Trebuie să mă poziționez ceva mai bine. Dar trebuie să mă uit exact unde sunt inamicii. Toată lumea va veni cu mine. Și vom lua o poziție ceva mai bună. Să ne uităm pe aici prin zonă, pe unde ne putem instala noi. Ei cred că vor să stea acolo în pădure. Da, așa se pare. Omen! Forward! Turn! Infantry! Move! Look that way! Cavalry! Wedge position! Wheel! Move! Turn to enemy! Ok. Stăm pe aici prin zonă. Și cred că trupele mele vor putea să-i atace destul de eficient. Archers! Move! Footmen! Forward! Archers, forward! Ok, arcașii se vor împrăștia puțin. Infantry! Make a shield wall! Shield wall. Și brusc vom începe să le creăm probleme. Bun. Infantry, move! Infanteria va rămâne puțin mai în față, dar nu va merge prea în față. Scopul este următorul, să-i convingem să vină după noi. Și cred că vom reuși destul de rapid. Bun. Infanteria lor cred că atacă. Foarte bine. În momentul ăsta le eliminăm parte din trupe. Bun. Asta o să doară puțin. Dar în general le-am înfrânt spiritul. Yeah.
Și foarte, foarte curând o vor lua la fugă. Bun. În momentul ăsta cred că putem încheia lupta. Mai ales că toate unitățile astea vor fugi. Super. Și în general victoria ne aparține. Mai au 5 trupe care mai luptăm. Deci rezultatul este destul de bun. Se putea mai bine, se putea și mult, mult mai rău. Super, tipa asta va veni cu noi. Am putea lua prizonieri, dar vreau să fiu destul de mobil, deci nu voi face treaba asta. Vom lua în schimb toate obiectele. În general, pentru că nu mă afectează prea tare faptul că am luat ceva obiecte. Iar acum mergem până aici. Și cred că vom putea ataca satul ăsta fără cine știe ce efort. Raid this village. Luăm toate obiectele. Și acum ne vom alege cu și mai multe obiecte. Veți vedea foarte, foarte rapid cum vom scoate super, super multă mâncare. Toată mâncarea asta va proveni din satul ăsta. Este un sat destul de important pentru ei. Și cred că armata asta vine după mine. Deci ar fi o idee bună să prind și eu viteză. Și să fugim de aici. Bun. Cred că m-au lăsat în pace momentan. Dar va trebui să revenim în locul ăsta. Și să ne continuăm raiding-ul. Nu de alta, dar cu siguranță va merita. Să vedem cu ce ne vom alege noi de aici. Cu foarte, foarte multă mâncare. Asta este clar. Încă puțin și vom termina și cu satul ăsta. Și vom putea trece la următorul. Și în general vom continua treaba asta la infinit, sau, mă rog, până când se va încheia războiul. Excelent. Evident că medicul nostru s-a supărat puțin, dar din păcate așa se întâmplă în război. Acum vom lua ceva prizonieri pentru că suntem într-o zonă destul de sigură, nu cred că vom fi atacați prea curând. Și să vedem ce putem face în locul ăsta. Bun. Cred că îi vom înfrânge destul de rapid pe băieții ăștia. Nu cred că mai au un motiv să luptem. Mai ales când pierd într-una sate și sate. Ok, vine o armată după mine, deci probabil va trebui să mă mișc de aici. Este o armată destul de mare, dar nu este o armată destul de rapidă. Vom pune o distanță între mine și ei. Iar acum să mergem și să mai aducem ceva trupe. Vom avea nevoie de niște noi unități. Bun. Ne oprim pe aici și luăm tot ce găsim. Nu de alta, dar vrem să câștigăm lupta asta cât mai rapid. Deci avem nevoie de unități. Și cam atât, nu ne interesează ce unități. Mai ales că recruții ăștia la un moment dat vor deveni ceva mai buni. Și treaba asta mă va ajuta pe viitor.
Unitățile mele vor fi destul de mobile. Excelent. Iar acum să plecăm și să vedem dacă putem vinde ceva loot. Ok, chiar acum. Ne putem recruta niște trupe. Să ne uităm ce vrem să păstrăm. Deși nu cred că vreau să păstrez obiectele astea, nu am nevoie de ele. 30.000. Cu siguranță sunt o groază de bani. O groază de bani pe care îi voi putea folosi pe viitor. Deci noi momentan să vedem ce mai putem face pe aici. Locul ăsta pare fi destul de bine păzit. Dar sunt absolut sigur că sunt pe aici sate care pot fi atacate fără probleme. Sunt și lutări pe care îi putem prinde foarte rapid. Și pe care îi vom elimina. Ne-am ales și cu ceva gold. Deci nu mă pot plânge prea tare. Putem promova ceva unități. Cam așa. Iar acum să continuăm. Nu știu ce vom putea lua de aici. Se pare că vom putea lua chestii. Deci ne continuăm distracția. Și treaba asta mă va ajuta destul de mult. Deci adunăm tot ce putem aduna. Și după vom merge mai departe, vom mai ataca tot felul de alte personaje. Și în general vom încerca să încheiem tot războiul ăsta într-un mod cât mai eficient. Și vine o armată după mine. Ok, se pare că eu voi fi lordul local. Bun, iar ăsta este momentul să încheiem războiul. Și să ne mișcăm pe aici. Cum putem încheia noi războiul ăsta? Trebuie să le înfrângem o armată. Da. Chiar acum vom face treaba asta. Și va lupta și o miliție. Bun, nu o să fie așa o problemă. În general, pentru că ei vor veni pe aici. Și vor avea de suferit. Și cred că și-au pierdut cavaleria. Da. Așa se pare, inamicii și-au pierdut cavaleria. Și curând își vor pierde și restul trupelor. Da. Cu siguranță vor mai pierde unități. Superb.
cavaleria mea se va retrage puțin. Dar în general toată nebunia asta mă va ajuta destul de mult. Bun. Bun. Și în general îi înfrângem. Înfrânt. Războiul cred că se va încheia foarte curând. Super, voi lua un singur prizonier. Trupele astea pe mine nu mă vor ajuta prea tare. Dar va trebui să promovăm super, super multe unități. Vom avea nevoie de trupe cât mai bune. În general, pentru că acum va trebui să fugim. De aici luăm toate obiectele. Și să fugim în direcția asta. Trebuie să ne organizăm puțin. Ok, mai prindem un lord dinamic foarte, foarte curând. Sau cel puțin asta sper. Nu. Sau îl vom prinde chiar acum. Nu va scăpa. Încă puțin de tot. Nu are unde să se ducă. Serios, este puțin mai rapid decât mine și reușește să scape. Cel puțin momentan reușește să scape. Trimitem trupele. Și va veni cu mine. Evident, la fel și toate trupele lui. Și vom lua și toate obiectele. Treaba asta oarecum a meritat. Pentru că noi acum vom putea să lăsăm aici o mulțime de prizonieri. Nu putem dona prizonieri. Nasol. Deci vom merge în Oxhall și vom dona acolo prizonieri. Treaba care cred că va merge destul de bine. Totuși va avea nevoie de o altă armată. Go to keep. Go to dungeon. Nu putem dona prizonieri. La naiba. Și acum cred că va trebui să formăm o armată. Cine este pe lângă mine? Ok, scopul este să ne apărăm teritoriul. Teritoriul pe care nu l-am pierdut încă. Make peace with Batania. Și se pare că a și dispărut. Sfinte. Plănuiam să fac pace. Dar s-ar putea să mai încercăm să capturăm pe aici câteva chestii. Să formăm o armată și mai mare. Cine este prin zonă? Sunt ceva trupe prin zonă. Sunt destul de multe trupe pe care le putem aduce. Și cred că asta vom face foarte, foarte curând. Ne retragem suficient încât să ținem zona asta în siguranță. Și imediat ce vom putea,
vom forma o armată absolut ridicol de mare, care va fi suficient de puternică încât să elimine cât mai multe teritorii. Ar fi drăguț să capturez câteva teritorii și pentru mine. Va trebui să distrug armata aia absolut gigantică. Parties, create party. Ira, dar Ira momentan nu este pe aici. Nu mi explic de ce neapărat. Poate pentru că încă este prizonier pe undeva. Bun. Vom merge până pe aici prin zonă. Vom trimite trupele. Și se pare că am făcut o treabă decentă. Super! Iar acum să vedem ce mai putem ataca. În primul rând vom lăsa aici ceva prizonieri. Go to dungeon. Manage prisoners. Și punem aici super mulți prizonieri. Foarte bine. Iar acum cred că putem pleca mai departe. Și putem merge după un alt castel. Nu ar fi o idee teribil de rea. Mai ales că acum avem un avantaj destul de mare în luptă. Treaba asta m-ar ajuta destul de tare. Cred că putem ataca locul ăsta fără să ne chinuim prea tare. Să ne uităm câte trupe au. Nu au teribil de multe trupe. Vom construi aici un siege camp foarte, foarte rapid. Și ei, teoretic, ar putea să reziste încă 14 zile. Practic, nu vor rezista nici măcar atât. Pentru că imediat ce construim acest siege camp, ne vom pune pe treabă și vom aduce cât mai multe chestii. Vom aduce o catapultă foarte, foarte rapid. Și vom construi pe aici cât mai multe catapulte. Bun. Și noi vom construi pe aici cât mai multe chestii. Poate chiar le vom distruge și zidul. Treaba asta ar fi genială, să le distrugem zidul. Am putea să intrăm în teritoriu fără cine știe ce efort. Da, cred că vom face ceva de genul. Iar acum vom începe un asediu. Bun, în momentul ăsta cred că îi vom putea înfrânge. Deci, vom da autodeploy. Și vom începe asediul ăsta. Veți vedea, inamicii în principal au pierdut lupta. Problema este că și eu am o armată care s-ar putea să sufere puțin. Mai ales dacă nu vom reuși să înfrângem aici. Nu știu exact ce parte a zidului a fost spartă. Pe acolo pe undeva am spart. Deci treaba asta va fi destul de interesantă. O, da. Pe aici vom putea intra. Și teoretic nu vom pierde trupe. Chestia care va fi foarte importantă pentru mine. Pentru că le vom putea elimina unitățile fără cine știe ce pagube de partea noastră.
să ne mișcăm aici în teritoriu. Bun. Și acum să vedem dacă putem deschide poarta. Super. Am deschis și poarta asta. Ok. Problema este că am rămas pe afară pentru că au închis poarta în spatele nostru. Dar în general îi vom înfrânge fără cine știe ce pagube. Da. Cu siguranță îi vom înfrânge foarte, foarte rapid. Deja și-au pierdut trupele bune. Au mai rămas cu niște trupe destul de slăbuțe. Și ideea este că noi vom putea să ținem locul ăsta. Sau cel puțin asta sper eu. Vom putea să-l ținem. Și vom putea să fim în siguranță. Excelent. Mai sunt pe aici câțiva care încearcă să fugăm. Dar în general am câștigat lupta asta. Avem și zidurile. Avem în general tot castelul. Bun. Băieții ăștia vor încerca să fugăm. Și astea sunt ultimele lor 4 trupe. Da, așa se pare. Se vor retrage în castel. Și i-am înfrânt. Tot ce am pierdut a fost o mână de oameni. Bun. Vom lua trupe, vom lua prizonieri, vom promova unități, vom promova super multe unități, pentru că acum s-ar putea să fie nevoie să apărăm. Luăm și toate obiectele astea. Bun. Vom merge probabil cu Show Mercy. Și avem de ales fie să încercăm să fugim de aici, fie să ne bazăm pe faptul că o să putem ține teritoriul. Nu garantez că vom reuși. Eu sper că vom reuși, dar nu sunt tocmai sigur, deci lucrurile nu arată neapărat fantastic de bine. O să mă gândesc exact ce voi face, dar din păcate cred că episodul nostru se va încheia aici. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, sper că v-a plăcut și noi ne revedem data viitoare cu un episod.